Bună, eu sunt Smaranda și alături de Academy of Arts te invit la cursul de artă digitală în care vom explora vastele posibilități grafice ale aplicațiilor de editare grafică și animație 2D. În acest modul vom folosi Sketchbook, o aplicație gratuită pentru tabletă și PC, în care vom învăța pașii de creație digitală, cum importăm și edităm imagini pentru a obține efecte grafice dorite. Vom explora mai departe opțiunile specifice programului, brush-urile predefinite și personalizate, axele de simetrie pentru a obține portretele frontale sau mandale și nu numai. Vom învăța să urmărim un grid, veți primi de asemenea de la mine fișiere pe care vom lucra sau brush-uri pe care le vom instala pentru a ne ajuta să formăm texte grafice personalizate pentru un poster motivațional. În modulele următoare vom explora și opțiunea de animație 2D și alte aplicații de editare grafică. Te aștept cu drag!